și cum veni spre mine. Hai! Hai mai încolo, că nu se vede de la soare. Gata, Mitruț! Hai, nu mă făcut pământ! Da, el o moară, mică, de vede. Dumitru, gata! Foarte bine și mă umblă de pământ. Gata, Dumitru! Na, hai, Dumitru, termină odată! Să faci bani! Nu. Nu, că nu vreau. Ce vrei? Nu mă atrag. Bă! Și cum se simte Aminca? Ha? Du-te, bă, îi dai maximă la asta, mă, nu știu cum de nu decuplează. Bă, stai, Băi, Numai maxim la tură, ești nebun? să nu stai. Am stat, dar trebuia să mă